educatoare la o grădiniță. Și ce să-i spunem? Își bate joc de copii repede. Asta a fost. Oh, educatoare în privat. Dar n-avem timp de privat. Ia? Azi ce e, miercuri? Azi e mier. Eu n-am ora lui. N-ai ora lui? De ce? Până pe 14 ianuarie nu o să fie. Alo, bună seara. Bună seara. Bună seara, Violeta. Da. Îmi cer scuze de oră târzii. Poți vorbesc repede cu dumneavoastră? Da, nicio problemă. Sunteți educatoarea asta de la ele? Ele text, nu ele. Da, mă rog, eu mai prescurtat. Da. Ce scuze de oră târzii? Eu sunt părinte. Și aș vrea așa să vă sugerez o idee, dacă nu e o problemă. Care? Luați și vă purtați bine cu copiii, nu vă bateți joc de ei. Adică cum vă purtați, cum bateți în dânși, cum înjurați, cum vorbiți prostii și cu cine vă întâlniți în timpul ce copiii mănâncă. Poftim? Poftește. Ce-am făcut? Care copii? Prezentați-vă care părinți sunteți? Nu contează că amușa să mai face rău și la copilul acela. Care copil? Nu contează ce copil. Este un copil acolo, este un băiet care și de dânsul îți bați joc și de copiii trebuie să-și bați joc. Ascultă la mine. Ești fată tânără, ești fată la locul tău. Stai la locul tău, te rog. Eu sunt la locul meu. Dumneavoastră păstrați tot locul dumneavoastră. Ascultați întâi. Ia. Dacă vă Spune. Dumneavoastră sunteți părinte, trebuie să prezentați. Eu mă numesc Toma. Hai, și? Toma. Bine, Toma din părinți n-am pe nimeni în grupa mea, fie. Sunteți dumneavoastră Toma, bine. Așa, care copilul bătut? În grădinița noastră violență nu se face, înjurări nu se face. Așa că dumneavoastră aici ceva încurcat. Violeta, eu cred că n-ați trebuit să vorbim altfel, eu mă tin că văd că... Nici problemă, mâine dimineață, veniți la grădiniță, vă prezentați, Nu, știi cum ați venit? Eu ați venit cu televiziunea la grădiniță și să vedem atunci ce-i să faci. Nici problemă, cum m-ai amenințat, când vine prin televiziune, că fiorul să-i udă și eu să-i fac, să-l suc pe dânsă și... Da, băi, și chiar cu variantul acela cu fiorul ud. Și te bătu joc de copil că l-ai udat de sus până jos. Apare zăpan, de unde am turnat apă în cap, cum mă spus Tixul. Da, ai grijă de dânsul că ești educatoare. Și dacă fiu educatoare, nu sunt numai eu, mai sunt încă două educatoare. Dar copiii ies afară să joacă în zăpadă. Zăpada e umedă. Eu nu pot, nu să-i interzic. Nu poți să interzici, dar el dacă să pună în cap și cu picioarele în sus, să-i dai voie, pentru că așa-ți trebuie, sau cum? Hai și serios, Violeta. Copiii se joacă în zăpadă, copiii nu se întorc picioarele în sus, cum ați spus dumneavoastră. Și am înțeles încă ceva, tu scui pe mâncare. Eu am înțeles asta și am dat... Eu nu, domnule. Ascultă la mine, nu te râde, nu înțeleg și te râzi tu, că eu n-am nevoie de glumele astea, de variantele astea. Eu stare nervos, eu mă fac roșu când mă enervez, tu știi de asta? Fiți serios, calm, nu e enervat, salvarea nu vine îndată. Nu, ascultă la mine, tu văd că te râzi, de mine asta mă enervează încă și mai tare. Eu serios spun. Eu tot mă enervat, dar mă stăr să mă țin calmă. Nu, tu calmă n-ai poți niciodată să fii, pentru că tu nu știi să educi copiii, nu știi că să faci cu copiii ceva. Tu nu ești făcut pentru educatoare, tu nu ți-ai dat seama asta. Bine, eu am învățat 4 ani la universitate, ca dumneavoastră să-mi spuneți unde e locul meu, să înțeleg asta. Da, locul tău nu e la grădiniță și cu asta basta, să terminăm vorba. Bine, dar îmi dați, vă rog frumos, o idee, unde ar fi locul meu? Locul tău? Știi unde? Da, unde? Ia ca în față. În față? În față, da, în față la Părcălab acolo. Da? Bine. Da. Dacă spuneți dumneavoastră, hai să faci practic acolo și după asta eu să vin și să vă întreb cum vă simțiți, dar... Tu văd că te joci, tu văd că ți-ți ia glume, eu înțeleg. Dar nu ia glumă. Violeta, tu îți bagi joc de mine sau și cum, că ești de 2 ori mai mic ca mine. Eu nu joc de dumneavoastră, în primul rând, domnule, dar nu ne-am permis ca să ne tutuim. Eu înțeleg, da, dumneavoastră sunteți mai acolo, poate mai în vârstă ca mine. Nu poate, dar de 2-3 ori mai mare ca tine. Tu și tu-ți permiți așa să zâmbești cu dinți să stai așa și ești la tom îngerești. Ascultă, domnule, trebuie să avem stimă reciprocă. Da, eu înțeleg că mai mic ca dumneavoastră, dar oricum funcția care o am, trebuie să ne respectăm. Și dacă dumneavoastră spuneți, cine vă spus dumneavoastră că educatoarea scuipă în mâncare? Educatoarea, nu eu personal, nu am treabă cu copiii când mănâncă acolo, este de dacă. Ascultă la mine. În primul rând. Ascultă la mine. Nu mergi cu variantele astea. Nu mergi, că nu mă lua tu mine că nu ești la discotecă aici. Eu la discotecă, dacă vreau să mă duc și fără dumneavoastră și
Paralel. Și ții. În paralel? Cum vorbești cu mine? Tu stai seama cum vorbești cu mine, ții în paralel, să fie, însăjată să fie, în arc să fie, și cu tine. Stai la locul tău, și tași, amuie, și tași că mă nervie, tași. Și serios, o leac de aer în chep. Tași, eu serios să-ți spun tași, că dacă vin acolo la grădiniță, serios încep a scuipa și eu. Și serios, domnule, hai chiar un dimineața aș vrea să te văd să fii în grădiniță, să rădici vocea și să nici de ceva cu mâinile, ca așa e profesia voastră părinților, dimineața vă treziți cu dispoziție nebună și veniți la de grădiniță. Copilul meu iar a venit așa, dar copilul meu și e poezie date de matineu. Eu de unde să-ți ții costum la matineu? Vrai ei, nu-i vrea, nu-i lua, mine nu mă interesează, eu sunt educătoare. Du-te la teatru, că văd că tu mai ghini la teatru, e stat decât la educătoare. Tu ți-ai dat seama de asta, nu ți-ai dat seama niciodată. La teatru cu tine, la teatru, la Ghidighici acolo, la teatru. La Ghidighici? Da. Bun, la teatru, la Ghidighici să mergi dumneavoastră să fiți cu mine împreună, știi? El a dânsă. Tu văd că-ți bați joc de tăt, Violeta, tu și... Nu o să înțelegeți că un drum e parcurs în doi, e mai interesant decât singur, știi? Singur poți să schimbi fix. Dacă pun eu mâna pe tine... Și serios, mă pui mâna pe mine? Violeta, tu văd că n-ai frică, e interesant în față, tot așa e să vorbești. Eu cât vorbesc. Ascultă la mine. Ascultă la mine. Eu mă nezen cu televiziunea să văd eu în fața la televiziune cum ai să vorbești atunci. Păi înțeles? Nu contează. Nu contează cu ce să vin eu. Ascultă la mine. Tu ai dat de michiduță cu toate vorbele care ne le-ai spus tu niamuia. Tu pe mine tare m-ai ofensat. Tu în loc ascultă mucoșenie ești. Ai să tași? Asta ce băghine. Nu ai să tași? Ai să vezi ce să fac eu ție. A să vin și a să te tăvălesc în zăpadă. Amândoi? Amândoi. Ți-ți-a glumit. Dar nu e normal, dar de ce să nu glumim dacă viața e frumoasă când zâmbești? În primul rând, neați puteți să vadă și radio, și televiziunea, și orice televiziune care le aveți în Chișinău și Moldova în general, care să ne puteți hotare să aduceți. Eu știu că la locul meu sunt persoană, mă mențin normal. Copiii nu-i bat, nu răcnesc adânsul, copilul înțelege din cuvânt. Dar dacă vreau să-mi spuneți că scrie pe mâncare variante de vise, nu mai eu deloc. Și vine și mi spune că să eliberez din lucru și o problemă, haidem la directoare, că mine directoare n-a să mă dai afară, eu sunt convins 100%. Așa că eu funcția mi-o îndeplinesc. Tu-ți neamurile tău, eu... Nu suntem neamuri deloc. Dumneavoastră aici greșiți. Da, și ați vrea să știu care-i copilul și la care el întâideauna se jăluie, întâideauna ceva nu-l aranjează, ceva este. Cum a venit Violeta la lucru? Ce? Este unul acolo care e cu 4 coarne. Trebuie să-i țipi fior sub palme, că el e fior, în el și e unul în familie. Asta dumneavoastră sunteți că dimineața ne-ați venit și ne-ați spus că a venit ieri Vlad Bud la picioare sau și... Aici este? Prezentați-vă. Da, ori da. Tu-ți bați joc de tot neamul nostru moldovenesc. Eu nu-mi bat joc de neamul moldovenesc. Grădinița ta, eu. Dumneavoastră, dimineața ați venit la mine la grădiniță. Ce dispoziție ne-ați făcut de ziua? Eu o să răspund că ca tu să rășiești anul ăsta, să vezi. Eu îmi să rășesc? Nu o problemă, leacuri în farmacie sunt, medici sunt. Buletinul îl plătesc dumneavoastră. E că eu am neamuri în farmacie, gata, s-au terminat toate variantele. Ascultă la mine. Dimineața îmi spui că eu vin pe formă, că eu și că eu nu știu acolo și mă dăm și în farmacie neamuri. Și în gune mai ai neamuri. Hai să vezi, gata cu tine. Și am să văd. Ai gata, e serios, că ăștia guleai ți-am pe себе. Așa că nu mă tem de nimic. Cum ai zis? Cum am spus, gata, все, trenul s-a dus. Mâine dimineață vii la grădiniță cu Vlad de mână, că știu cine ești, și nu ești Tom sau ori Tom, acum ai spus, dar ești Marcel, dimineața până seara și noaptea tot. Hai să vezi ce pățești pentru asta. Ei, ce să pățesc? Eu spune ce să pățesc? Ție n-a să pară bine. De ce să-mi pară bine? De ce să-mi pară bine? De ce să-mi pară bine? Hai să vezi. Domn Marcel, eu vă spun dumneavoastră că dacă dumneavoastră îmi veniți cu variantele astea, ori eu scriu cereri de eliberare, ori fișorul dumneavoastră de nevoie să schimbați la altă grădiniță. Ori în altă grupă și gata. Ori eu în o altă grupă
Ori din două una alegem. Da, și nu merge. Că dumneavoastră, de când o săptămână de zile ați venit dumneavoastră la grădinița noastră, informați nervul de dimineață. Ba poezie nu vă aranjează, ba nu vă aranjează că e ud, nu vă aranjează că venit acasă zgâriet. Eu n-am timp să-l zgârii, dar de aici copiii ei sunt împing ca băiețul. Acasă, cum să îi înge copilul și la oricum e. Tu văd că ai inimă de, numai nu de vată, dacă sincer. Adică cum? De minotaur. De vampir, numai nu de om. Da, deși i-am spus... E ca așa că știi să sugi sufletul omului, știi să sugi sufletul copilului, să-ți bagi joc din neamul nostru și eu să insist ca tu să ajungi acolo unde meriți. Să termină vorba. Unde merit eu? Unde meriți? La teatru, la Ghidighici acolo. Locul meu e aici, unde vreau eu, dar nu e unde să-mi spui matale. Fiecare își alege ce își place. S-o termină vorba. Eu aș... Gata, în fața mea să taci. Eu serios să spun. Faci un vapataie mai mare cu 2 ani decât mine și ce vreau mai de la mine. Să taci. Uite, faci-mă așa, când vorbești, eu te ascult, eu tac. Foarte femeni sunt. Eu când vorbesc. Și ești în Titanic. Nu, sunt Moldova până gând. Nu joc în Titanic. Violeta, tu... Hai să o pățești, hai să vezi. Bun, m-am lămurit cu tine. Bun, mâine dimineață? Mâine dimineață eu vin cu scuipatul, cu udatul. Ce te răzvinți? Scuipatul, bun, scuipatul, odată, mâine dimineața și eu. Azi dimineața am fost bajicurită. Mâine dimineața dăm cum așa eu. Scuipatul, odată, mâine știu să-mi iau un rând de haine la lucru, așa. Încă? Bun. Ce să fac mâine? Bun. Mâine dimineață a să râdă colegii împreună cu tine. O, bine. La ce oră veniți pentru prime sau tot așa cum veniți aproape de 9? Eu cred că colegii o să râdă cu tine, dar au să râdă de bine. O, super. Asta să râdă. Viața e frumoasă când zâmbești, înțelegi, dacă zâmbești 3 minute, slăbești 2 kilograme. Așa că și la noi și figură mâine, fără fitness. Bine. Violeta. Da. Eu sunt Anatol Mielnic de la Jurnal FM. De la Jurnal FM. Suntem în emisie directă la radio. Fata! Băi, Violeta, da, tu văd că ești mărăită tare pe părinți. Agenția Antipărinți. Uite, noi suntem de la radio, nu e vorba de niciun Marcel, de nimeni. Noi te-am sunat ca să vedem cum ești tu la caracter, cum ești tu la reacții de genul ăsta. Te-ai aprins, fata? Da. Normal, deși nu. Uite, scrie aici așa, sunt Melnic Marcel. Vă rog să-i faceți o farsă Violete, ea este educatoare, enervați-o, ceva de genul ăsta. Farsa vine din partea lui Marcel. Bine, mâine dimineață la mări, mulțumesc! Sănătate multă! O seară bună la voi! Să trăiești! La revedere! Bă, fraților, până aici a fost să fie, noi am plecat acasă. Băi, dar e o educatoare bună. Bună de gură.